Salutare tuturor! Azi toți ne uităm pe YouTube și acum începe muzica. Din iubirea noastră nu a mai rămas nimic, de când mi-am luat în cap un ibric. Nu mă lasă măta să mă odihnesc deloc, vrea să fac mereu curat la boc. Ieri am făcut spume de nervi, m-am săturat, o tigaie mare fix în cap mi-am luat, bagă rufe în mașina de spălat. Tu, dacă vrei să vii cu mine, spune-mi clar, eu fug de la măta și o să dispar. Vreau să-mi iau mașină că m-am săturat de cal fără măta, că m-am săturat să iau bătaie cu lopata. De la 6 mă trezește, mă înnebunește, zici că e bolnavă de Doamne ferește. Fără măta, amândoi să fim, să plătim chirie, acasă la mătai ca la pușcărie, mai bine mă culc ca de obicei în vie. De când m-am mutat la tine am făcut armata, iau bătaie cu lopata, iar cârca m-a dat gata. Nu mai stau cu soacra, mai bine mă duc cu vaca, nu mă ceartă, nu mă înjură, nu-mi scoate dinții din gură. Departe de toate vreau să fiu cu tine, nu mai vreau să aud de vaci, de porci sau de vie. Vreau să fiu cu tine, departe de măta, când o văd în față mi se taie pofta. Departe de măta, pe lună sau pe Marte, vreau să fiu cu tine, departe, departe. E o talibancă, parcă e Godzilla, e o matahală cât zidul din China. Gata, că m-am săturat să iau bătaie cu lopata, de la 6 mă trezește și mă nebunește, zici că e bolnavă de Doamne ferește. Fără măta, amândoi să fim, să plătim chirie, acasă la mătai ca la pușcărie, mai bine mă culc ca de obicei în vie. Fără măta. Cum a fost această muzică frumoasă? Bine, mai vedeți una mai faină. Asta e foarte frumoasă. Cea mai frumoasă melodie de dragoste o cânt eu, Nicolas Sax, pentru Mihaela, din partea bunului meu prieten din Londra, Mehdi. Te-am cunoscut și mi-ai dat viața peste cap din iubire, trecut în urmă am lăsat, la câte am renunțat, să fim împreună, erai mândria mea, te-aș și urma chiar și pe lună. Mă simțeam împlinit, eram cel mai fericit lângă tine, nouă viață aș fi trăit, un vis frumos, dar mai trezit, ți-ai ascultat familia și mai rănit. De ce fugi de mine, ești de negăsit, de ce oricât aș bea, nu pot să te uit, de ce n-asculți când îți rotește inima, întoarce-te la iubirea ta. De ce fugi de mine, ești de negăsit, de ce oricât aș bea, nu pot să te uit, de ce n-asculți când îți rotește inima, întoarce-te la iubirea ta. Ai uitat prea ușor nopțile de iubire când adormeai, mereu în brațe la mine, era bine, nu înțeleg ce s-a întâmplat. Ai plecat, singur pe lume m-ai lăsat, oricât ar fi de greu, poate cu timpul am să uit cât de rău. Sufletul mi-e chinuit, m-am vescăsut și râs, dar nu-i nimic, îți promit că o să plângi când mă ridic. De ce fugi de mine, ești de negăsit, de ce oricât aș bea, nu pot să te uit, de ce n-asculți când îți rotește inima, întoarce-te la iubirea ta. De ce fugi de mine, ești de negăsit, de ce oricât aș bea, nu pot să te uit, de ce n-asculți când îți rotește inima, întoarce-te la iubirea ta.
n-asculti când îți șoptește inima? Întoarce-te la iubirea ta. De ce fugi de mine? Ești de negăsit. De ce oricât ai sta nu poți să te uit? De ce n-asculti când îți șoptește inima? Întoarce-te la iubirea ta. Gata, s-a terminat și muzica. Asta e faină. Asta o știu foarte bine. Și asta pot să cânt și eu. O știu bine. N-am simțit greul vreodată și o știe lumea toată. Mama și tăicuțul meu pentru mine l-au tras mereu. Am crescut pe un pat de bani, asta ne-a adus dușmani. Tăicuțul meu mi-a dat putere să le fac față la ei. Sunteți prea dușmanoși, că nu sunteți norocoși. Nu vreau eu, vrea Dumnezeu să fiu blindat de bani mereu. Eu sunt copil de bani, gata, au riscat mama și tata. Doar din degete pocnesc și am tot ce îmi doresc. Eu sunt copil de bani, gata, au riscat mama și tata. Doar din degete pocnesc și am tot ce îmi doresc. Această melodie nu că mă reprezintă doar pe mine, Nicola Sax. E valabilă pentru toți copiii de Bangata, și anume pentru băiatul lui Caco și al lui Alina, pentru Denis și pentru surioara lui scumpă, pentru Denisa. De Santos și-a respectat întotdeauna cuvântul și de-aia îl face studioul numărul 1 din România. Știi ce zic? Viața mea e o vacanță la nivel de performanță și în bani și în caracter. Știți că sunt bombardier. Mulți vânați norocul meu să-l țineți ca pe un trofeu. Talentul de la mama mea nimeni nu-l poate copia. Sunteți prea dușmanoși, că nu sunteți norocoși. Nu vreau eu, vrea Dumnezeu să fiu blindat de bani mereu. Eu sunt copil de bani, gata, au riscat mama și tata. Doar din degete pocnesc și am tot ce îmi doresc. Eu sunt copil de bani, gata, au riscat mama și tata. Doar din degete pocnesc și am tot ce îmi doresc. Eu sunt copil de bani, gata, au riscat mama și tata. Doar din degete pocnesc și am tot ce îmi doresc. Eu sunt copil de bani, gata, au riscat mama și tata. Doar din degete pocnesc și am tot ce îmi doresc. Acum e sfârșitul șurmulețului. Pa, pa!